Bună tuturor! Poate știți de noi îngrijim un spațiu relativ mare, 12.000 de metri pătrați, care are și multe grădini și multe locuri mărunte care trebuie îngrijite. Și mulți m-au întrebat cum reușesc asta. Evident că o facem mecanizat, nu o facem manual. Și vreau să vă prezint una din piesele mele de rezistență cu care lucrez. Elementul central e motorul ăsta. Este un motor senzațional, Honda GX25. De ce spun senzațional? Pentru că este un motor în 4 timpi, un motor care face foarte puțin zgomot și elimină foarte puțin gaze arse, că doar noi lucrăm cu el și noi înghițim gazele alea. Pornește la sfert, o să vă și arăt. Și ce este foarte important, el poate fi pus pe 3 utilaje mici în care vă faceți treaba în grădinile voastre, mici sau mari, deopotrivă. Haideți să vă arăt, să trec deja la treabă. El se potrivește, aici are ambreiajul, da? Este simplu, are un sistem de prindere ingenios. Ambreiajul vine peste această mică motosapă. Aici e cablul de pornire, se prinde foarte ușor, cablul de accelerație și de pornire, da? Are o clemă care îl blochează aici. Cum pornește? Aici e comutatorul, poziția 1, tragem de scoară și a pornit. Pornește extrem de simplu, iar această mică motosapă vă e foarte utilă în spațiile înguste, în solarii, în grădinile foarte mici. Da? Deja vedeți că sapele încep să lucreze. Al doilea utilaj care vă va fi de folos cu siguranță în curțile voastre și pe care poate fi mutat la fel de ușor acest motoraș, da? Pur și simplu desfacem acest colier, îl deblocăm de aici și îl montăm pe un alt utilaj. Este acest trimmer de gardiu. El se montează la fel de ușor ca și în partea cealaltă, se fixează acest colier. Evident că îi fixez accelerația, da? Aici un pic ca să vedeți mai aproape. Să vedeți cât de simplu se fixează, da? Pur și simplu este o clemă, da? Care fixează acest cablu. La fel, are aici o funcție de stop. Se prin accelerare, da? Încep să lucreze cu tine. Haideți să vă și arăt câte lucruri minunate puteți face cu utilajul ăsta. Puteți să ia la stare de rugăciuni, puteți să ia chiar crengile foarte bine. Puteți toaleta pe pași. Lucrează în orice poziție. Da? Zgomot minim, greutate optimă, este foarte echilibrat. E o sculă foarte utilă în orice gospodărie. Al treilea utilaj pe care îl puteți monta, îți facem pur și simplu clema de aici și scoatem cablu de accelerație. Am deblocat colierul, da? Și îl putem monta pe această motocoasă. Este foarte important locul, are o poziție anume în care se montează, da? Uitați, asta e poziția. Se blochează aici acest colier. Evident, același cablu de accelerație, valabil pentru toate 3 utilajele. Se blochează cu această pârghie. La fel o funcție de stop. El vine din start cu capul de cosit, cu gută, dar acum i-am instalat discul cu care vine deja în cutie, da? Această motocoasă. Poate să ducă un disc, motorul are un cal putere și este foarte, foarte puternic. Haideți să-l pornim. Vedeți cât de ușor pornește. Asta este Honda GX25, cel mai bun motor mic care există. O să cosesc un pic aici o iarbă mai groasă, da? Lemnoasă, niște izmă. Uitați-vă cât de ușor taie. Da? Este atât de ușor. Are și un ham cu care îl puteți atașa, puteți prinde iarba,
peste tot, cu tot de lăstarii, urenile groase și lemnoase și în general cam tot ce vă împiedică în grădini. Da? Se oprește foarte ușor. Asta e tot. Da? O să vă arăt imediat în grădină și cum folosiți această mini sapă. O să vedeți cât de utilă este și poate fi folosită chiar de o domnișoară.